Școala de vară, în primul rând, are o formă mai puțin formală. Se bazează pe un dialog, care sper că va fi, că nici nu vreau să mă gândesc că nu o să fie, între specialiștii care vor conferenția și cursanți, în care și unii și alții vor învăța, pentru că în ebraică este o formulă la care eu țin foarte mult, o repet, dar chiar țin foarte mult, mult am învățat de la profesorii mei, mult mai mult de la elevii mei. Avem invitați 13 specialiști de marcă, profesori universitari, cercetători din București, Cluj, din Israel. Profesorul Fago este aici, așteptăm al doilea peste două zile, profesorul Zalkin. Avem, va veni o echipă a instituției care a organizat această școală de vară, Centrul de Studii pentru Istoria Evreilor din România, care se va prezenta cu 4 lectori. Deci, acesta este un corp, care, un corp de specialiști în domeniu. Există o gamă, un evantai larg de subiecte, pornind de la istoria evreilor în secolul XIX, probleme ale statutului evreilor în diverse perioade, probleme ale felului, ale particularităților manifestării în spațiu evreo-român, a marilor curente de gândire evreiești, hasidism, haskala, sionism. Vom avea, sigur, vorbim despre evrei, nu vom ocoli, nu trebuie să ocolim, nu vrem să ocolim problematica relațiilor cu populația majoritară, problema antisemitismului, problema Holocaustului, care vor fi în special în partea a doua a cursurilor, și, de altfel, se încheie semnificativ cu o analiză a sondajelor, în ultima zi, o analiză a sondajelor despre imaginea evreului și a istoriei evreiești, a culturii evreiești în societatea românească. Un lucru foarte important. După câte știți, nu e un secret, nu... populația evreiască din România a scăzut dramatic. Nu numai că a scăzut dramatic, dar media de vârstă este foarte ridicată. În acest context în care nu avem un viitor îndelungat, o problemă cheie este felul în care viețuirea pe aceste spații, în spațiul românesc, a unei populații în jur de 500 de ani, pe o perioadă de 500 de ani, se va reflecta în memoria istorică românească și în memoria istorică generală. Pe de o parte. Pe de altă parte, evreii din România sunt numai o parte a poporului evreu. Pentru adâncirea, pentru clarificarea istoriei generale a evreilor, istoriei poporului evreu, deci avem o istorie, evreii nu sunt numai o minoritate, sunt și un popor cu istoria lor. Istoria evreilor din România, această istorie de 500 de ani, e foarte interesantă și va aduce clarificări. I mentioned the planned Museum of Romanian Jewry to be constructed in northern Israel in Rosh Pina. 10 kilometers from the town of Rosh Pina is another town higher up on the mountain, almost 1,000 meters high, Tzfat, where there is a small museum of Hungarian-speaking Jewry. And for years, when this small museum started to be active, the Hungarian Jewish Museum, 25 years ago, one of the basic questions was, like we have now with the Romanian Jews, who are the Hungarian Jews? And then they found a very interesting solution. The museum is called in Hebrew, I forgot now on the internet how is the English translation, the Hebrew translation of the museum's name is the Museum of Jews from Hungarian-speaking countries. In other words, a linguistic definition and not a present-day political, geopolitical, strategic definition. If I was born in Transylvania, which I was, then I consider that I'm a member of that museum's board, or I don't know exactly how to call it. And I'm active with my mother in the Museum of Hungarian-speaking
Jews. I'm kind of historical advisor on and off to the museum. I was just corresponding 2 days ago with the director of that museum. 2 weeks ago, we had in Tel Aviv the yearly board meeting, the general meeting of the members of the museum's active body. And someone mentions about someone from Cluj, Koloshvar. I happened to be born there, but that person wasn't about something else. And one elderly gentleman from Hungary said, but Cluj is Romania, what do you want with it? And the guy answered, yes, but in Cluj they used to speak Hungarian, so it's part of our museum. I am a member of the Romanian, of the board of the Romanian Jewish Museum. So what am I? Hungarian Jew in the museum in Sfat, or the Romanian museum represented in Roșpina? The solution is very easy. When I am with the Hungarian group, I am a Romanian agent. When I am with the Romanian group, vice versa. So if I am the Hungarians, I am a Romanian agent with them. If I am with the Romanian group, it means that I am a Hungarian agent. But in fact, what we see, some of the interesting dilemmas that I will try to broaden and present now about, how can we define, and by what methodology, if we can define, because if I'm not mistaken, the title of my discussion is The Typology of Romanian Jurism, plural, Central European, East European, Southeast European, in search for a non-existing definition. Maybe we shall not have an exact definition, and I'm just presenting the problematics that we may have different definitions, perhaps related to different times, different periods. What are some of the basic issues that I would like to mention, to discuss? One is, was there ever a Romanian Jewry in the singular and not in plural? My title is in the plural. Was there ever a Romanian Jewry? Or rather, we can speak about Romanian Jewries. Was there ever a process of integration into one Jewish community? If yes, when, how, and how successful was this process? Can we speak today of Romanian Jewry and less about Romanian Jewries? A very interesting aspect that perhaps Mr. Dr. Aurel Weiner knows much better from his experience. The answer, does he perceive the Jewish population of those who consider themselves as Jews in Romania as Romanian Jews, or can we speak about Romanian Jewry? Another related question is, which very much preoccupies the present generation, Jewish and Israeli historians, or maybe not Jewish, not only Jewish historians, the question was, or is, the Holocaust a unifying factor in trying to build up a sense of solidarity and community? Now, that's a very difficult question, because it has been asked since the Holocaust, especially in the last generation, for many years. Because we academics have the feeling, and we may be wrong, of course, academics are never perfect, of course, that some Jewish community leaders in different countries perceive, and maybe there's nothing wrong about it, I didn't say it's wrong, but that's the fact, they perceive the experience of the Holocaust as a unifying factor in Jewish communities, even now after 70 years, but then of course the question can be or will be, what will happen with the new changes in new generations, that if 20, 30, 40 years ago, and maybe until today, the Holocaust is a unifying factor, the traumatic experience, what about the new generations? Will they see the Holocaust as a unifying factor? Eu cred că e foarte important să cunoaștem cotidianul evreiesc, dar în același timp cred că dacă vom ști foarte bine istoria internă, vom putea să dăm explicația la supraviețuire. De ce a supraviețuit? Nu dăm explicații din astea de ordin supranatural sau de superioritate. Nu. A supraviețuit din anumite motive tot de ordin istoric. De fapt, principala particularitate
a istoriei poporului evreu în general, și în special a istoriei acestea diasporice a poporului evreu, istoria răspândire, este, este lipsa statului. Orice popor are un stat al său care e mai bun, mai rău, de obicei se spune că e mai rău, dar totuși care se îngrijește. Poporul evreu n-a avut. Și a trebuit să găsească un înlocuitor al statului. Și aici ajungem la o instituție fundamentală a istoriei evreiești, la comunitate. Ea este înlocuitorul statului și este în același timp, pentru că vorbim tot timpul de evrei și ceilalți, cum prea vreau și eu, este o contribuție uriașă, care câteodată se uită a istoriei evreiești la istoria universală. Deci comunitatea a trecut și la alte popoare, în special la popoare care au trăit și ele în diaspora, dar nu numai, comunități profesionale, comunități religioase, etc., etc., ajungând să fie foarte importantă și ajungând să fie astăzi foarte actuală, în condiții dinamice politice contemporane, când puterea, deciziile se iau la nivel supranațional, tot mai mult, și ăsta e drumul, și când statul național și-a cam trăit raiul, și atunci trebuie să intervină niște unități la firul ierbii, care sunt comunitățile. Nu mai mă refer la evrei, mă refer în general. Deci iată că acest model e foarte important azi. Dar revenim la evrei. Deci, comunitatea este cea care e acea structură pe care au găsit-o poporul evreu, care în lipsa statului trebuia să-i gestioneze viața, să se îngrijească de problemele școlare, religioase, de justiție, de fiscalitate și așa mai departe. În același timp, și asta e iarăși important, comunitatea va fi și forma, și asta e foarte important pentru tocmai pentru istoria evreilor de România, forma de autoguvernare. Evreii au avut pretutindeni mai mult sau mai puțin o formă de autoguvernare, de fapt o formă limitată câteodată, limitată mai mult, limitată mai puțin, de autonomie. Construcția acestei instituții se bazează în mare pe două izvoare. Odată învățăturile sfinte ale evreilor, cele din Torah și din Talmud, care îi emulează tipul obiectivelor. Ele sunt să-și extrag seva din aceste învățături sfinte. De aici, mulți se întreabă, dar ce are comun comunitatea din Vaslui cu cea din Maroc sau mai știu unde? Are. E vorba de aceleași învățături sfinte și acestea dau conținutul diverselor forme. Școală, religie, și așa, familie, etc. Dar, al doilea izvor, care dă diferența, pentru că avem unitate, dar avem și diferență, este cutuma locală. Cutuma locală culturală, politică, care își pune aprenta în special pe haină. Pentru că comunitatea are un sâmbure din aceste obiective, școală, religie, așa, dar are o formă care e diferită în Europa Occidentală, de Europa Răzăriteană, Balcan și așa mai departe. Incursiunile în istoriografia primei jumătăți de secol XIX, referitoare la comunitățile evreiești, pornesc de la analiza critică a ceea ce s-a scris până acum. Adevărul e că, din păcate, în continuare, multe dintre scrierile lui Iorga sunt cele care angajează bibliografic studiile de specialitate. Pentru cei care deja au făcut primii pași, Iorga nu mai poate reprezenta niciun fel o referință de început, poate cel mult o amintire documentară sau, pur și simplu, o notiță bibliografică. Încercările lui Iorga, amintiri absolut bune, pozitive, pentru stadiul de cercetare de atunci, nemaifiind astăzi într-un fel relevant. Doi, multe dintre studiile care s-au scris în prima jumătate de secolul 20, sau în sfârșit de secolul 19, începutul de secolul 20, despre istoria comunității evreiești, aveau ascuns un înțeles ideologic, de cele mai multe ori, descifrabil sub semnul antisemitismului. Erau încercări de a ipostazia comunitățile evreiești sub un îndemn secret, cunoașteți dușmanul în așa fel cât mai departe să știi cum să rezolvi cu el. Nu e puțin lucru, deși paradoxal, mulți dintre cei care în perioada intervenită s-au plecat asupra istoriei
comunităților evreiești, etnici români fiind, dacă îmi permiteți acest lucru, erau afiliați extrem de drepte agresive. În fine, dând deoparte toate aceste reziduri ale istoriografiei recente, ajungem astăzi la situația în care putem schița un bun desen, credibil desen istoriografic a ceea ce înseamnă comunitățile evreiești. Nu vreau să pornesc însă micul nostru drum prin subiectul pe care l-am ales astăzi, fără să vă previn că tot ceea ce voi spune se află în continuare sub semnul unui dubiu, unui dubiu salvator. Arhivele nu sunt decât într-o măsură foarte, foarte mică parcursă. Nenorocirea face, și asta este o chestiune de ordin statistică, pentru prima jumătate de secol XIX, de exemplu, pentru perioada regulamentară, de 3 decenii, 30 și ceva de ani, aproximativ, 40 de ani, din tot ceea ce înseamnă, din toate documentele la care avem acces, poate 10-15% să fie cunoscute, să se fi întâlnit cu ochiul cercetătorului. Restul, în continuare, își așteaptă curioși. Iar în ceea ce privește documentele editate, acolo numărul este și mai mic. M-am încumetat o dată să fac să risc o concluzie istoriografică parțială, doar pentru Moldova, doar pentru Principatul Moldovei, dând deoparte Basarabia, cum ar veni post-1812 și până la 1856. În arhivele din Iași, din Bacău, Botoșani, Neamț, Galați, arhivele principale din Moldova, numărul metrilor liniari de arhivă explorabilă este de aproape 15 km. Toată lumea știe ce înseamnă un metru liniar de arhivă. Câte documente se îngrămădesc? Într-un metru. Vă imaginați numărul. Dacă înmulțim acești 14-15 km cu... Poate 15.000. Da. Dacă înmulțim cu vreo 3.000 de foi de hârtie, cam cât ar putea să încapă la maximum într-un metru, vă imaginați ce bogăție enormă, de fapt, își așteaptă în continuare cercetătorul. De aici și concluziile, inevitabil parțiale, și care trebuie să luate, cum spuneam, cu un dubiu. Raportul dintre analiza istoriografică românească și istoriografia comunităților evreiești din alte zone atașate Imperiului Otoman sau părțile Imperiului Otoman, această relație construită, care ar fi trebuit să fie construită pe analize comparativă, nu a existat. Deci, o mare surpriză să descoperi, de exemplu, că nume celebru al istoriografiei otomane, cum este Bernard Lewis, care nu este neapărat o stea a istoriografiei, dar un om cu reale cunoștințe și interes probat în istoriografia comunităților evreiești, armenești, din cuprinsul arabe, din cuprinsul Imperiului Otoman, în asemenea nume nu exista referința istoriografică românească. E motivul pentru care târziu s-a înțeles că, de exemplu, comunitățile evreiești din perioada din secolul XVII până în prima jumătate de secolul XVIII, din rezidente în Moldova și țara românească, se supuneau același reguli ale miletului din spațiul otoman. Cu tot ceea ce însemna raportul dintre milet și autoritatea seculară centrală sau dintre milet și autoritatea ecleziastică centrală, în speță Biserica Ortodoxă aici, cu drepturile, cu libertățile, obligațiile pe care le aveau reprezentanții comunităților evreiești din acea vreme. După jumătatea secolului XVIII, dacă numărul evreilor crește accentuat pe seama valurilor imigraționiste pornite din Ucraina de astăzi, din Podolia, din partea de est a Ucrainei. În paranteză fie spus, nu fac acum referință la ceea ce a însemnat mișcarea lui Shabbat Haizvi, care nu a avut un efect demografic
perceptibil în Moldova. Efect cultural, fără discuție. Dar efect demografic, nu. După jumătatea secolului, peste trecerea demografică cresc, iar regimul Miletului începe să se dizolve, devine din ce în ce mai puțin din ce în ce mai puțin solid în raport cu autoritatea centrală a statului. Conflictul, tensiunea mutându-se în alt loc. Deci nu mai exista în raportul dintre minoritar și majoritar, între structuri de autoritate la nivelul comunității minoritare, structuri de autoritate la nivelul la nivel central, ci între localnici și supușii străini. Marea majoritate a celor care veneau din Ucraina centrală și orientală de astăzi, din spațiul Transilvaniei, din Ungaria în formula de principat, vechea formulă de principat, erau, își păstrau cetățenia și drepturile aferente recunoașterii identității civice din spațiile din care venea. Altfel spus, sudiții, supușii străini, că erau austrieci sau ruși sau rusaci, și-au constituit propriile comunități, iar ele s-au aflat întotdeauna în tensiune, pe durata a aproape 100 de ani, cu comunitățile, să spunem, tradiționale de evrei din spațiul extracarpat. Această tensiune a fost rezolvată decât târziu, prin intervenția statului post-regulamentar, când, pe seama cetățeniei, lucrurile se așează. Pentru atunci să alegem pe două identități civice diferite. Și nu se mai pune problema supusului străin. Dar supușii, sudiții, evrei, care aveau acte de acte doveditoare ale apartenenței lor civice la alte state, nu se supuneau sau preferau să nu se supună autorității centrale, să-și negocieze prezența și, odată cu aceasta, să-și negocieze inclusiv raporturile de ordin fiscal sau politic cu autoritatea centrală. Onorat și sigur că e foarte dificil să vorbești cu profesorul Mihai Răzvan Mureanu, atât de bun orator, dar voi încerca, pentru că această prelegere, pregătirea ei a fost o provocare pentru mine. Am discutat cu domnul profesor Rothman în jurul tematicii acestei lecții, acestei prelegeri și mi s-a părut potrivită pentru că sigur că puteam să mă refer chiar din titlul de la antisemitismul comunist sau la antisemitismul oficial care a existat, a subsistat după 1945 și până în 1989 cu intensități diferite. Dar veți vedea, voi încerca să plasez această problematică a antisemitismului și, de fapt, a practicilor și a politicilor discriminatorii într-un anumit context și cu referire mai ales la evrei, dar și la alte minorități importante, în primul rând la maghiari, pentru că atât evrei cât și maghiarii au jucat un rol foarte important în viața culturală universitară românească. Domnul Aurel Weiler își exprima speranța în mai multe rânduri, cu ocazia acestei școli de vară, că cineva, în fine, va vorbi și de perioada comunistă și despre viața comunitară în perioada comunistă. Mă tem că eu voi aborda doar tangențial această problematică. Eu mă voi axa în principal asupra prezenței evreiești și minoritare în viața intelectuală, în viața artistică și la nivelul birocrației, în alte birocrații culturale. Și, încă o dată, mă voi axa și pe politicile și practicile discriminatorii. Deci, dacă ar fi rămas, domnul Weiner, probabil, ar fi rămas și cu un gust amar. Atunci n-ai fi avut timp să vorbești tu. Da.
Domnul profesor Rodman a pomenit deja o sintagmă, politică culturală. A fost o dispută. Chiar când am propus această temă, când am propus altor factori academici o temă ca aceasta, s-a ridicat obiecția de ce nu politica culturală comunistă? De ce e nevoie de un plural? Aici e o mai lungă dezbatere și discută. Politică culturală, sigur că e bine să încep cu aceste precizări de terminologie, chiar legate de concepte din titlul prelegerii. Se folosește atât politică culturală, cât și politici culturale. I was presented here, if I'm wrong, as an historian of Ethiopian Jewry. What does it mean, Ethiopian Jewry? Who is in this Eastern Europe, Ethiopian Jewry? For instance, Hungarian Jews, are they Ethiopian Jews or Central European Jews? Romanian Jews, are they Ethiopian Jews or not? This depends on your perspective, on one's perspective, of course. For instance, in regard to Hungary, I would say that at least during the 20th century, it became more and more common to speak about Hungarian Jews as East European Jews for very simple reason, that Hungary was part of this communist bloc, while Europe was divided to East and West, so Hungarian Jews were part of the East. But in general, if you ask a Jew in Europe in 19th century, are Hungarian Jews East European Jews? He would laugh at you and say, no way. So who are these East European Jews? And my test case for today would be from my own area, which is the Baltic states or the Baltic areas. And I would like to present my case in regard to the Jews who lived in, now again, I have a problem. If I'm saying Jews who lived in Lithuania. Now, as you know, following World War I, Lithuania was so-called divided, and the southeastern parts of Lithuania were taken by the Poles. Vilnius was a Polish city in the interwar period. So Vilnius Jews, were they Lithuanian Jews or Polish Jews? What was their, let's say, cultural identity? And I can, we can have some other examples. For instance, you know, Jews who lived in northeastern Prussia, the area of the city of Königsberg, later on Kaliningrad, even today, isn't it? Yeah, Kaliningrad. Are they Prussian Jews? On the one hand. However, if we would have listened to them, we would easily notice, those of us who speak Yiddish, that their Yiddish is what is known as Litvish Yiddish, Yiddish of the people who are of Lithuania. So my discussion today would be about what we call recently, I mean, among the researchers who are researching this area, and to be honest, it's about two of us all over the world, me and another colleague in America. We call it Jews of the Litvakland. Litvakland. The term Litvak, have you ever heard it? Litvak, Jews who are from Lithuania. Now, to what is Litvakland? The best criteria is, of course, the Yiddish, the language. When we listen to people who speak Yiddish or spoke Yiddish, we can draw the boundaries of this Litvakland, and it goes, I mean, the southern border of Litvakland is what is now more or less the southern border of Belarusia. I mean, you know, the line from Brest to Pinsk. Okay. Are you with me? Somewhere there? Yes. Go all the way north, it's Belarusia, Lithuania, certain parts of Latvia, and the northeastern regions of Poland. I mean, the area of Białystok. Okay? This is more or less Litvakland. In this area,
Jews spoke a certain dialect of Yiddish. If you go to the south, okay, so then you could hear this dialect of, in the Ukraine, and especially in Galicia, so you could notice that there was another dialect. In Poland, there was another dialect, and what was the situation in Romania? Also, there, I think there is some dialect of Yiddish. Yeah, it was the southern dialect of the Ukrainian Yiddish. Ah, it was okay. Ideea naționalismului modern evreiesc. Ideea că și evrei, ca toate celelalte popoare, reprezintă o națiune cu o limbă, cultură proprie și care este îndreptățită să-și aibă țara sa, să aibă instituțiile sale și să trăiască la fel ca toate celelalte popoare ale lumii. Mișcarea sionistă a apărut, sigur, înainte de Primul Război Mondial. N-a găsit o influență prea mare în rândul evreilor din Transilvania și, după cum nici în Ungaria. În schimb, a avut antecedente și apoi promotori de foarte mare importanță în mediul românesc, deci în rândul evreilor din România. După Primul Război Mondial, pentru evrei din Transilvania, pentru foarte mulți dintre ei, această cale s-a dovedit a fi cea de urmat. Adică, ei făceau parte dintr-un stat, România Mare, în care nu se simțeau acasă, dar cu care trebuiau să se acomodeze. Și atunci soluția a fost să le fie recunoscute drepturile de minoritate naționale conform tratatului minorităților și să pregătim în timp înființarea statului nostru pe teritoriul, pe fostul nostru teritoriu strămoșesc național din antichitate, teritoriul Israelului. Această mișcare sionistă, deci, a devenit principala orientare pentru evreii din Transilvania, dar, sigur, ceea ce s-a spus aici este valabil. Evreimea din Transilvania nu este un monolit, n-a fost și nu este un monolit. A existat această orientare sionistă, au existat comuniștii sau social-democrații care au jucat un rol important în mișcările politice respective, au existat apoi cei care au rămas fideli orientării lor spre cultura maghiară, spre mediul maghiar și astfel încât chiar conducători de frunte ai Partidului Maghiar din Transilvania, un vicepreședinte, au fost din rândul comunității evreiești. Un mare rabin, rabinul Kecskeméti din Oradea, a rămas până la sfârșitul vieții adeptul acestei idei că evrei sunt parte componentă a națiunii maghiare și că ei trebuie să lupte împotriva opresiunii statului român în braț cu braț cu minoritatea maghiară. Sigur că pentru acești, să zicem, evrei pro-maghiari, sunt foarte simplist, dictatul de la Viena și schimbarea care a intervenit în 1940, când nordul Transilvaniei a revenit în cadrul Ungariei, a reprezentat pentru moment un adevărat triumf și deja astea le știm de la părinții noștri, cum mulți evrei s-au dus și au salutat împreună cu maghiarii intrarea lui Gorti la Cluj, pe un caval și așa mai departe. Dar această euforie a durat exact o săptămână, după ce au constatat că legislația anti-evreiască din Ungaria, care data de circa două decenii, a fost prima țară care a adoptat legi anti-evreiești după Primul Război Mondial, au fost imediat aplicate și în Transilvania. Mama mea, de pildă, care tocmai termina bacalaureatul în acest an și care a fost șefă de promoție, în loc să continue la universitate și să devină ceea ce își dorea, a fost eliminată din orice structură și a trebuit să se mulțumească cu o instituție
evreiască de pregătirea învățătoarelor pentru învățământul primar. Deci cam așa stăteau lucrurile pentru evrei din Transilvania care au ajuns din nou în subordinea, în sub autoritatea administrativă a statului Ungar. Ce s-a întâmplat dincolo? În România, anii 30 au însemnat o înrăutățire constantă a situației evreilor, iar apoi Carol al II-lea, prin manevrele sale care urmăreau dictatură personală, a adus la putere primul guvern antisemit din istoria României, guvernul Covacuza, care în 3 săptămâni a încercat să șteargă de pe harta legislativă a României tot ceea ce însemna cetățenie evreiască. A adoptat legea revizuirii cetățeniei și așa mai departe. Desigur, această prima încercare de rezolvare în ghilimele a problemei evreiești a eșuat foarte repede. Societatea evrească și-a dovedit forța și coeziunea. Boicotul economic evreiesc a adus România în 3 săptămâni în pragul prăbușirii economice. Carol al II-lea n-a avut încotro, a trebuit să demită guvernul Covacuza, dar situația din Europa nu evolua într-un sens favorabil evreilor și odată cu prăbușirea rând pe rând a marilor democrații occidentale și primul rând a Franței, sub loviturile germanii naziste, Carol al II-lea n-a avut încotro și a trebuit să se alinieze acestui tren, aducând la putere și în România, în vara anului 1940, un guvern pro-german, care a adoptat toată legislația rasială anti-evreiască după modelul legilor de la Nuremberg. Emanciparea, de fapt, este un cuvânt de origine latină, care, dacă traducem mot a mot, înseamnă eliberare de sub orice fel de constrângere. În cazul evreilor, ce se înțelege prin emancipare? Consecințele actelor legislative prin care s-a înlăturat statutul lor de oprimat, acordându-li se drepturi civile și politice egale cu locuitorii neevrei. De ce era nevoie de această reformă, ca să zic așa, de ce era nevoie de această măsură? Era nevoie pentru că în contextul diasporei, populația evreiască, în special răspândită în Europa, a trăit într-un, a avut un statut absolut fără niciun fel de, fără niciun fel de drept, a cunoscut forme dintre cele mai diferite de oprimare, fără drept de proprietate, puteau fi expulzați oricând și de oriunde. Erau supuși la fel de fel de taxe înjositoare. Să vă dau numai un exemplu. Exista o taxă care se chema Leibzoll. Era introdus de către țările germane. Ce însemna acest Leibzoll? Însemna vamă pe trup. Adică un evreu, când intra dintr-o localitate într-alta, provincie germană, trebuia să plătească vamă ca și cum ar fi introdus un produs. Este interesant de menționat faptul că încă la începutul secolului al XVIII-lea, deci înainte cu câteva bune decenii de Revoluția franceză care proclamă drepturile omului, apare o lucrare
o cărțulie al unui raționalist englez care s-a numit John Toland în anul 1714, care abordează pentru prima oară necesitatea naturalizării evreilor. Și uitați, titlul este foarte sugestiv. Mă scuzați pentru expresia mea englezească de natură colonială, dar întrucât este și scris textul, cred că toată lumea va înțelege. Deci, lucrarea s-a intitulat Reasons for Naturalizing the Jews in Great Britain and Ireland on the same foot with all other nations. Deci pe același picior cu toate celelalte națiuni. Și mai departe, containing also a defense of the Jews, deci conținând în același timp și o apărare a evreilor. All vulgar prejudices in all, against all vulgar prejudices in all countries. Deci împotriva tuturor prejudecăților vulgare în toate țările. Mi se pare un document literar, filozofic, dacă vreți, teoretic, foarte interesant și foarte important, iar titlul conține foarte concis și expresiv intențiile autorului. Asta e un raport alternativ, ceea ce vă spuneam. Poliția scrie despre aceleași povești și deodată aflăm că militarii apelează la tot felul de pretexte să moare evrei, că militarii erau beți, că mare parte din cei implicați în violențe sunt soldați care s-au întors frustrați, nervoși, tensionați din Basarabia, toată atmosfera aia, și s-au răcorit aici că sovietici nu au putut să se lupte, erau ordini să nu se deschidă focul, și vedem că avem o realitate în rapoartele militare, o cu tot o altă realitate în rapoartele polițienești. Altă relatare, contrainformație militare, care cum să, ar trebui să fie creierul armatei, da? Furnizorul de informații secrete, de primă mână, pe baza cărora să ia decizii. Uitați ce informații primeam aresta majoră de înainte. Bulgara Galați a fost atacată de 200 de comuniști care, după ce au fost mitraliați, s-au răspândit, dar sunt mai mulți moși răniți. Cred că este lipsa de logică. Deci după ce s-au fost mitraliați, s-au răspândit. Da? S-au răspândit cadavre prin tot orașul, cum au fost găsite după aia de procesul verbal. Și tot așa, nu vreau să... Am multe de astea aici. Sunt bun la decupaje. Bun. Când citim alte rapoarte, dacă scădem nivelul de raportare, mergem la unități medii, la batalioane, la regimente, lucrurile sunt mai rarefiate, lumea e mai puțin ideologizată de comandant și aflăm lucruri mai interesante, da? Dacă citești rapoarte în secția a doua mare stat major, peste toți în Basarabia au fost evrei care au dat în cap la români. Dacă cobori în nivelul de raportare, deodată ăștia soldații obișnuiți nu mai vedeau atâția evrei prin jur. Situația era mult mai complicată. Acum întreb și eu, când ies, nu știu dacă ați văzut poze din timpul războiului, toată lumea e îmbrăcată la costum, la mai prost, mai bun, nu știu ce, cum știa cineva care era în fugă, care era evreu, care era ucrainian, care era portat. Deci, în mod clar, tipul de internalizare propagandistică, ideologică, de la care fost expuși oameni în acele vremuri, le joacă feste. E ceea ce în științe sociale se cheamă atribuire cauzală. Da? Ideologia, propaganda la care ești supus, formația, școală, inclusiv familia, îți transmite niște modele de atribuire cauzală. Când vorbim de cohortele de basarabeni care au venit în vechiul regat și s-au dus la universitate, în special la Iași și la București, ai noștri nu spun că dacă ne uităm pe repartiția lor pe criterii profesionale, 90% sunt evrei. Mai găsim niște procente în plus, dar
totuși erau ale românilor. Este un fenomen foarte complex, dar găsim în arhive numai dacă deschizi orice dosar din perioada aceea, problema verificării diplomelor. Ca ai noștri prin cu țara, nu știu ce, n-avem studii, nu știu ce, repede dădeau un ban la, nu știu ce, la Odessa, făcea repede de o diplomă de adeverință ca terminat eu de acolo și chestia asta i-a ajutat într-o primă etapă, un an sau doi, dar de din 22 Ministerul Instrucțiunii a impus o verificare a diplomelor și din cauza antisemitismului și i-a dat pe mulți afară. Deci, iată o altă motivație, această supra-reprezentare numerică a studenților de origine evrească, îndeoseb la Iași, pentru că m-am și întrebat, de ce nu s-au fi dus la Cernăuți, știi? Ori evreii din Galicia sunt diferiți de evreii din Basarabia, deci din multe puncte de vedere s-a și spus aici și despre cultura lor germanică, ei au fost purtătorii culturii germanice aici în zonă. În fine, s-au așezat la Iași și datorită proximității, dar și afinităților de ordin confesional, pentru că cam același tip de daism se practica.